Ia, poți? Ia. 1, 2, stop! Ia, uitați-vă la piciorul lui drept. Deci Nicu, e, cum să spun, l-ai pus pe autostradă, cum să zice, și zici, bă, ia-o și tu pe aici cu tare, pe covorul roșu, că e covorul roșu, bă, înțelegi, uitați-vă, la Macron, la Golan, înțelegi, bătrân deja, cum să zic, dar știe, nu știu ce, un alta, bun, nu-l comparăm, că el aici este ca pudelul lui Macron, da? La el genunchii nu sunt drepți, totul e îndoit, e cu tare nenorocire, costumul ăla stă pe el, pantalonii nu se potrivesc cu pantaloni, e nenorocire curat, asta este, bun. Încearcă ea să-l îmbrace în fel și chip, nu iese, bă, nu iese, n-ai cum, că dacă n-ai purtat costum, așa e cam complicat, nu te simți bine în el și nu știi să-l porți, cam asta. Bun, da, lăsăm asta deoparte. Bă, dar i s-a zis, mergi și tu, mă, Nicule, pe covorul roșu, da? Și Nicu încearcă de el, săracul, cum să spune, încearcă non-stop câte ceva, da? Dar nu, uite, pop! Înapoi, dă înapoi. A luat-o, mă, uite-mă, pe unde ia, mă. Ce-ai, mă, de ce-o e, Nicule, bă, unde era, mă, covorul? O să ziceți, bine, mă, dar nesimțitul ăla de Macron a ocupat tot covorul roșu. Da, înțelegeți? Că ăla nu-l bagă în seamă pe Nicu. Pentru el Nicu nu există, Nicu e breloc. Da? E ceva, zici, ăștia au crezut, cred că toți ziariștii au zis că este pe pistul sau ceva. Un să uitați-mă, Nicul al nostru, el, Macron, uitați-vă la privirea lui Macron, să uita direct că urma să întâlnească cu regele și cu regina Danemarcei. Da? Așteptau ei, erau în capul covorului roșu. Deja își luase zâmbetul ăla. Nicul al nostru, zice, era, mă, fascinat de căluți, mă! A văzut căluți în stânga. Căluți, uite acolo cu stegulețe, el e bucuros, mă, uitați-vă puțin la ele. Ia, mai dă-i, Nicule. Și acum, hop, Macron tot cu fața în față, cu privirea în față, să uita. Ia uite, ăsta, pe cine salută, mă, Nicu, mă, în Danemarca? Dacă voi îmi spuneți, stai, mă, oprește-mă, dă-i înapoi, nu vreau. Uite-l, mă, dă-i. Ia uite, hop, Nicu e bucuros, a văzut pe cineva. Pe cine o fi văzut el, mă, dar recunoscut pe cineva, vă dați seama, în Danemarca, Nicu al nostru, șef de stat, avea el rude în Danemarca, vreun coleg de la vreo olimpiadă, zici că l-a văzut pe cineva, mă, zici că e, cum să spun, pe covorul roșu de la Cannes s-a crezut el. Da, mă, uite-l, mă, stânga, Macron era cu privirea doar în față. Și aici ajungem, da, ăștia așteptau acolo regele și cu regina. Uitați-vă la, stop, am zis Manule. Uitați-vă la privirea ăstora doi, regele și regina, vă rog foarte mult. Ambele personaje sunt cu ochii ațintiți către Macron. Nicu nici nu e, cum să spun, nu-l mătură măcar cu privirea. Ia, uitați-vă puțin, pac, da? Și la un moment dat regina constată că Macron a venit cu cineva. Nu știi, cine o fi ăsta, frate, bufonul de la curte, care-i problema cu el, da? Așa. Și dau și ei, uite-te puțin. Aha, e Nicu de la București. Și Nicu al nostru, ca ruda sărac, unde să uită el, mă? El are pe cineva undeva în public, mă. El e ferit. Eu cred că el a văzut pe cineva. I-a zâmbit vreun cal, vreun ceva, s-a uitat. Uite cum face din gât. Lasă, încă o dată, dă-i înapoi. Uitați-vă cum întinde și el la un moment dat gâtul. El întinde gâtul la un moment dat așa în față. Uitați-vă puțin. Ia, 2, 3 și eu. Uite, asta e momentul. Întinde și el gâtul. Zici că ar zice, și eu ce, nu mă băgași pe mine în seamă? Pot și eu dacă să... Ăia vorbesc cu tare, știu ce? Nicu râde. Hai, mă, că l-au luat și pe... Să intru, chiar mă lăsați? Pe bune? Doamne, ce bucurie, bă, am fost și eu lăsat, am fost primit. Ăia continuă să vorbească, Nicu al nostru se retrage, că el, cum să spune, ca ruda de la țară, știi cum sunt ăia acolo. Am venit cu vărul de la Buzău, de la Pitești, uite, ca să nu se supere buzoienii pe mine că-s piteștean, de la țară, de la Pitești, și el a venit pe aici, a venit pe la Danemarca, pe la voi pe aici, da? Da? L-au primit și pe ăia, vorbeau, să cunoșteau, să nu știu ce. Ce